Bună, sunt Lia de la HRD Gold Gym Decebal și azi am să vă prezint exercițiul meu preferat, kickback pentru fesier la scripete. Îl recomand pentru că este un exercițiu complex în care intră întregul mușchi fesier și anume fesierul mare, mediu și mijlociu și contracția este izolată. Pentru început vom pune în jurul gleznei, da, și îl vom prinde de scripete. Mâinile sprijinite de suport, trunchiul aplecat 90 de grade, piciorul de bază ușor flexat, iar cel din spate, genunchiul se flexează ușor, se trage spre abdomen și întindem energic, presăm cu călcâiul spre înapoi. Ușor, cobor genunchiul, împing energic. Ușor pe revenire, împing energic cu călcâiul, extind complet. Te așteptăm la HRD Gold Gym Decebal să încerci scripetele și aparatele pe care ți le punem la dispoziție.